hop, șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de tăcă, nu te-mi lăsa. Hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să nu mergi, număr 1, 2 și... Câteodată seara stau pe spate și mă uit în sus. Alții numără câte stele, dar eu câte nu. Nu încerca degeaba, cum oricum nu reușești. Doar din merg până la 1 fără să te oprești. Nu contează care-i faza dacă nu renunți. Important e să ții minte ce trebuie să